Și mie ce-mi dai? De ce nebune? Ce-i aici? Asta-i vedem de nou! Asta nu-i Mădălin. Al doilea vlog! Hai Mădălin aici, l-avem din nou pe Mădălin Minciună, așa. Mi-am lăsat eu un pic bărbița mai lungă, dar de tuns tot m-am tuns tot. Nu te-ai mai tuns, nu? Dar ți este bine așa, eu nu știu. Nu, problema e în felul următor, așa. Că Andy, care o să vizualizeze acest clip, așa, este Andy. Full! Deci e full, Andrei Braga e full, o săptămână e full și dar nu am știu. Cum! Nu am cum știu. E tovarășul meu de 6 ani, îți dai seama. Fă loc acolo. Aia zic. Așa, și tu cum te tunzi de obicei? Exact ca tine. O să mergem amândoi mari și ne tunem amândoi. Ioi, na bine, hai că vedem. Hai că vedem. Și bărbița o țâră. Da. O țâră, da? Mă las și eu, că văd că îmi stă bine. Lungește fața și par mai slab. Exact. Bun, ideea stă felul următor. Știi ce trebuie să facem astăzi? Nu. O să sunăm pe maica mea, o să sunăm pe taica mea, pe sora mea. O să cred că o să sunăm și pe Vio, nu știu. Îmi pare rău că te întreb. Tatăl Mădălin, îmi pare rău că nu v-am răspuns la comentariul de pe Instagram, dar nu am știut ce să vă zic și v-am lăsat așa și m-am gândit la comentariu, bă, ce să zic omului, nu știu ce. Și după chiar am răspuns. Cel mai sigur? Da. Dai un emoji. Oh! Da, așa. Bun, dar nu uite, acum să nu creadă ceva. După aceea să mai sunăm ceva prieteni și în momentul în care o să vină prietenii, așa, pe terasă, cred că o să ieși tu, nu o să mai ies eu. Să vedem. Tare. Vin eu cu camera pe spate. Nu trebuie să te îmbraci, fii atent. Ideea asta felul următor. O să vreau să sunăm pe FaceTime, o să vreau să ai ochelarii ăia. Vreau să-ți acoperi cumva gura, să vorbesc eu în locul tău și tu nu mă gesticulezi, vezi tu ce faci. Așa, bun, hai să-i dăm drumul, să vedem ce o să iasă. Dacă nu iese, nu iese, dacă iese, iese. Hai, like it. Încă maica mea sigur s-ar prinde, dar nu cred mă că se prinde, pentru că dacă suni, mami n-are iPhone, așa că nu o să pot să o sun pe FaceTime, o să pot suna doar pe WhatsApp, așa că, nu știu, WhatsApp-ul e calitate mai proastă. Aici o și jucăm puțin, că dacă e vocea mea nu prea-ți dai seama. Ce faci, mami? Curățenie. Da? Dar să te văd. Ce faci? Ce vrei să-mi spui? Dă-mi o idee ce să fac astăzi. Vreau să te văd cum arăți. Bine. Nu. Deci? Să rămână. El e Mădălin, îl cunoști din vlogul ăla, probabil. Da, eu, deci, n-am zic, vai, ce-ai lăsat mustață, ce dracu ai mai făcut? No. Care, taică-su sau tati o fost unde nu trebuie? Taică tu. Aoleu. Bine, mamă dragă, să nu zici la nimeni, da? Că sunăm mai departe. Așa, hai. Pupi, love, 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 love. Vrei să-mi dau mustața jos? Nu, nu dăm nimica, nu stricăm nimica. Filmăm un vlog și pentru Mădălin, încă nu știu despre ce e vorba, pentru că eu vreau să am surprize și să iasă vlogul bine. Așa, deci noi o să intrați și la el pe canal. Exact, noi suntem youtuberi autentici, da? Deci așa, nu... bun. Cine a zis că o sun pe sora mea, da? Da. Ea probabil o să fie cu bebe. Vezi tu cum ții. Da. Dar vrei să-i mai dau așa sau din... Oh, dar ce soră sexy am cu bretonel! Ce faceți? În parc. Da? Ne jucăm. Da? Dă-mi o idee pentru un vlog, mă, Di. Tată pentru o zi. Păi o să vin eu la Siria și o să fiu tată pentru o zi. Dar de ce nu-ți miști gura? Că e o poză. Bună! V-ați prins? Bine, tu, Maria, n-aveai cum, că erai departe. Nu, eram la departe. De ce tipul de șage? După aia am zis că nu se mișcă gura, mă dărim vorbesc și Da, te-ai prins repede, mi-a plăcut. Da. Bă, da, ce bine stă cu breton, mă, fată, sexy. Sexy mami, să-mi bag piciorul, faină sora am. Ai, vă pup și vă iubesc. Asta a fost tare rău. Pe cine să sunăm acum? Pe taică mi-am zis, nu? Taică mi s-ar putea să prinde din prima, că stai atent la toate detaliile, da? Nu știu. Deci vezi tot așa, când mai mișc eu telefonul să vedem cum facem. Bun. Da. Da, măi, bine, ce ai, uite, e perfect, tatiche. Ce faci de DK? Uită. Tunji iarba? Aici încă pengile astea, aici, ca să fie, ca să nu mai dăm cu părul de ea și să fie, știi, mai luminos așa, vezi? Da, frumos, îmi place. Arată-mi salca. Ce face salca? Tot așa îi? Tot așa îi, vezi? Aha, fain. Ce-i aici? Ce-i aici?
Da! Mă uimești iară, mă spargi cu... un look și cu alte chestii. Las că-i bine. Te-ai prins cam greuț așa, dar n-aveai cum. Păi, știi ce m-a frapat prima dată? Dar a zis, nu, în câteva zile ești mustața. Ai. Mustața cu ochelari, știi? Nu am așa deasă. Da, dar nu putea fi așa mare, știi, și deasă. Adevăr că nici nu m-am uitat de-a bine în cameră, știi, că-ți vroiam să-ți arăt acolo ce mancea am depus eu acum. Aici, pe terenul ăsta frumos, așa. Frumos, frumos gazon. I-am dat și îngrășământ, l-am scarificat. Da, mă rog. Te-ai dat și cu îngrășământ și cu semințe? Da, cu bubițe de alea. Știu eu, am știut că așa se face. Vezi? Creier, deja când stai singur, deja știi ce mai trebuie să faci. Ia auzi. Pe la casă. Da. Bine, Daddy, mă pun să mai sun prieteni, să văd. Bun. No, e clar, prea puțin eu să-și dea seama. Mă duc și pe inoți, că nu dă seama nimeni. Sau mai greu. Ai grijă, spor la treabă. Iarate, când îmi sun pe tati pe cameră, mă ține tata la vorbă, dar mă ține să-mi bag piciorul top. Ceea ce îmi place, să știi că e mișto, dar nu când fac vlog. Că de obicei când ne punem la vorbe, ne întindem, tata. Cred că îl vom suna pe Adi Pop. Adi Pop e un prieten foarte, foarte bun din Siria, de acolo de la mine. Ce faci, Di? Ce mânci? Scovardas, e fain. Ia că bine, stau pe acasă. Cum ești? Bine. Da? Dar de ce stai așa? Cum, așa? Da. Așa, de lud. Da, super. Da. Asta nu-i Madalin. Ia-ți, Madalin. Salut. Ioi. Mi s-a părut mie că nu se mișcă gura. A. Mi s-a părut mie că ceva. La mine, bă. Ai, chețu. Pa. Pe vrum, ești nebun la cap, ce ai totiche. Ca și dat comentariul de la nebun la clip. Da. Ce vrei să-ți iau de la ăștia? Ce proteine ai nevoie? Are și căpșuni, parcă. Ce faci, Andule? Bine, ce faci, Radelo? Ia că bine stau aici, la orizontal. Gata. Așa. Ce faci, ce învârți? Bă, nimic, stau. Dar ce dracu ții așa asta? Te văd. Asta-i vedem de nou. Du-te. Dai cum. Nu se poate așa ceva. Ați luat-o? Vă pup, băieți. Da, ne-am luat o rodă tot. Aia zic. Și ai și comentat la video. Bă, dar n-are sens. Ce? Nu, m-am blocat rău. O și lăsat telefonul pe masă și-o și plecat. Hai să vedem dacă răspunde Dorian. Ce faci, băiatul meu? Te pup! Am concert, băiatul. Dă-mi rapid o provocare pentru YouTube cu mâncare. Ce-mi dai să mănânc? Ce mă surpă repus în masă așa, ca să nu-ți dau rele? Ce-ți dau să mănânc? Peste cu solzi necurățat, trebuie să muști din el odată așa. Bun. Trebuie să mănânci până înghiți. Ok. Deci o mușcătură de peste. Și mie ce-mi dai? A apărut un pic ciudat, ești nebun, dar nu mi-am dat seama. Parcă ți-am ajuns. Te pup, Dorian. Te pup. Ce dăpăcit ești, mă, ce tare mi se pare. Și voi n-aveți nicio legătură de rudenie? Nimic. O să facem un test să vedem dacă e ceva. Trebuie întrebată lumea acolo. Fii atent, eu am uitat să dau rec numai de la jumate, sunt handicapat. Am uitat să dau rec ca un handicapat. E perfect, dar direct la reacție, ai văzut? Da. Mamă, nu pot să cred. Am uitat să dau rec, nu știu de ce. What the fuck? Păi te-ai grăbit, e ok. Ce prost că n-am făcut pe fază. Mădălin. Bine, fraților, că mai am fost și cu vlogul ăsta. Nu uitați să vă abonați, dați un follow Mădălin Șerban în Mădălin Minciunesc, că vom fi aici vedeți cu noi. Vedeți canalul nou. Așa, vedeți canalul nou, să-l pun direct în descriere pentru că o să trebuiască să și-l facă. V-am pupat, aveți grijă de voi. Până data viitoare, noi ne vedem cu noi vloguri. Pa!